Salut! Astăzi vă propun o rețetă din resturi de cartofi. Ok, puteți face și din cartofi normal, dar asta am făcut-o din restul de cartofi. Haideți să vedem cum se prepară. Ok, deci dacă ați văzut clipul meu precedent cu cartofii confit, unde am tăiat acest cartof și au rămas foarte multe resturi, îl puteți vedea sus în dreapta. M-am gândit ce pot să fac cu restul de cartofi, dar nu o să aruncăm cartofii buni. Așa că am făcut acest amestec de lapte cu făină și am adăugat la el, bineînțeles, niște ingrediente, cum ar fi cașcavalul ras, deoarece vrem să fie cât mai cremos totul, niște sare și piper și apoi am adăugat și un ingredient puțin mai secret care se potrivește foarte bine cu cartofii și anume este vorba despre nucșoara. Nucșoara puteți cumpăra fie sub formă de nucă și atunci o radeți pe partea aceea care nu știți ce să faceți cu ea pe răzătoare sau ca și praf gata măcinat deja. Și am adăugat și puțin unt. Bineînțeles, cum am zis, rețeta asta puteți face și cu cartofi normal pe care pur și simplu îi tăiați foarte, foarte subțire sau îi treceți pe partea de feliere a răzătoarei. Acum am mai verificat cartofii astfel încât să am grosimi aproximativ egale și acum nu rămâne decât să punem toți cartofii în acest amestec. Am mai adăugat puțină sare, doar așa de siguranță, deoarece cartofii absorb bine sarea și puțin usturoi granulat. Și de ce nu să pun și restul de cașcaval, deoarece niciodată nu poate să fie prea mult cașcaval într-un preparat, mai ales cu cartofi, că se potrivesc foarte bine. Și acum nu rămâne decât să punem într-o formă rezistentă la cuptor. Eu am avut niște forme micuțe deoarece am vrut să arate și bine preparate, dar puteți pune în orice formă de sticlă, iena sau de ceramică care reziste la cuptor. Și ce este important este să aranjați cât mai bine cartofii, astfel încât să nu rămână locuri prea multe goale, eventual puteți să apăsați pe ei și am pus capacul. Da, capacul este important, deoarece nu vrem să se ardă partea superioară. Și uitați aici, după ce a stat la cuptor în jur de 40-50 de minute, aici trebuie să verificați, să vedeți cum ies la voi, la 200 de grade Celsius. Uitați aici, am obținut un preparat și acolo nu este arsor, este de fapt caramelizare. Dați un like și subscribe până data viitoare. Ciao, ciao!